o cheie, bă! Deschide pe bagaj, bă! Niciodată cel până la Audi cu Peugeot. Ciao! Trebuie să mai dau cu vări treaburi de la scurii la căruță. Hei! Aveți ce voie, băi? Bă, minut. Mă bază și te-am spus. Hei, vezi că sunt ea sau timp, să numărul dă-i cu câte ori numărul. Ia ori tare. Hei, gata! Gata, aciră una. Nu! Hai una, gata, lasă-o. Hai, lasă-o. Prietene! Stai, bă, că nu ești puternic așa. Bă, dacă mă urc eu pe capotă, poate. Hai, dă-o și de capotă. Dă-o și de capotă. Hai, bă, că merge acum. Pleacă încet cu a doua, bă. Pleacă, bă, încet cu a doua, Gică. Pleacă, bă, încet cu a doua. Vrea să o treacă pe foc acolo. Hai să chemăm o fată de asta tare. Gata, cu rostogolim acum.